Salutare, prieteni! Astăzi o să ne jucăm cu Kendama Sweets Prime Tropical. O să dau prima dată tricuri de începători. Primul trick Big Cup. Asta este cupa mai mare și asta e cupa mai mică. Small Cup acum. Tac. Acum o să dau Base Cup. Ăsta este Base Cup-ul. La mine are și gaura asta aici. Acum o să dau Spike, trebuie să rătuiești mingea și după pac aici. Așa o fac eu. Pac. Bun, dacă ați învățat toate tricurile alea, puteți să vă exersați o Big Cup, iar după Orbit. Cam așa e. Dacă v-ați jucat fotbal, știți atunci când faceți dublă, rotifici piciorul. Aici e la fel, rotiți și puneți. Bun, acum o să vă învăț Elephant. Elephant e atunci când ții bila aici. Aici. Când o ții așa. Acum o să fac și eu. Ia uitați. Elephant. Acum o să vă învăț să dați Orbit pe cupa mică. Dați pe Small Cup și Orbit. Small Cup, Orbit. Da? Acum, dacă le-ați învățat pe toate alea, puteți să avansați la Base Cup Orbit. Dați Base Cup și Orbit. Base Cup, Orbit. Orbit. Bun, dacă ați învățat și aia, puteți să încercați asta. Big Cup. Stați. Around the Cup o numesc eu. Big Cup, Small Cup, Base Cup. Stați. Big Cup, Small Cup, Base Cup, Big Cup. Deci Big Cup, Small Cup, Cup. Nici mie nu mi-e să merg Big Cup, Small Cup, Base Cup, Big Cup. Acum o să vă învăț să dați King Flip. Unde e frâna ta? Dacă dai King Flip, trebuie să știi să faci movementul ăsta. Te faci așa. Da? Să poți să rotești așa. Și când te simți ok cu ea, poți să încerci King Flip. Prima dată faceți așa. O aruncați și doar... Deci fiți atenți. Prima dată puteți faceți așa. O aruncați și prindeți mâna asta în mână cât timp faci asta. Dacă te-ai simțit ok cu acea chestie, poți să încerci să faci asta. Încerci să faci King Flip normal. Cam așa este. Da? Mai fac o dată. Da, deci așa este King Flip. Nici mie nu mi este mereu acum. Da. Pac. Pac. Bun. Acum vă să vă învăț să dați Spike, dacă nu mă învățat deja. Rotiți pila și pac, o aruncați în aer și băgați. Așa îl fac eu. Da, Spike. Acum o să vă învăț să dați Big Cup in. Bun, deci Big Cup in este atunci când trebuie să ții bila așa și să fie cumva cum când ții tu asta în mână. Bila trebuie să fie spre tine, spre stomacul tău, cumva așa. Ca tot după să o arunci și să intre în Spike.
așa arată. Prima dată, pune-ți-o tu cum vrei. Da, și după o să vă învăț cum să dați normal. Da, prima dată, așa, hai să merg în direct. Fac. Și pac, in. Iar acum, așa ți-o pui tu direct. Pac, deci prima dată dai pick up și o rotește așa. Până e perfect. Ok, la mine e perfect. Și in. Da? Bun. Acum vă să dați lighthouse. Lighthouse e așa, ții bila în mână, pac, arunci și pic așa. Nici mie nu mi-e mereu acum. Bun. Cam aia a fost. Da? Acum o să vă văd să dați airplane. Airplane-ul e atunci când faci așa și vine așa. Uitați. Nici mie nu mi iese mereu. Da. Acum lunar. Trebuie să ții când așa și când o îndrepti, trebuie capul să vină spre tine, să o pui așa. Cam așa o să vină. Nu așa. Așa. Trebuie să vină cam așa. Pac, vine așa. Pac, da? Bun. V-am învățat și astea, acum să trecem la scheme. Da? Bun. Around the cup. Pick up, small cup, base cup, pick up, small cup, base cup, pick up. Și după in. Da, acum o să vă învăț să dați turn. Prima dată începeți direct cu spike-ul pus. Pac, ar trebui să vină așa. Să se rotească, o arunci, se rotește. Deci, o arunci, se rotește în aer și in. Cam așa arată. Prima dată încercați așa. Nu așa se face. Da, deci o rotești. Și după ce tu faci aia, dă spike. Așa. Și foarte. Bun. Următoarea schemă o să fie Around the Japan. Big cup, small cup, in. Big cup, small cup, in. Iată, începeți cu big cup, small cup. Dacă faceți pentru prima dată asta, schema. Deci big cup, small cup. Și dacă, de exemplu, cum mi-a picat mie, mi-a picat așa, rotiți-o să fie așa. Când voi o țineți, să fie așa, kendama. Da? Și după tu o iei, o arunci și in. Hai să mai încercăm. Nici mie nu este mereu. Big up, small cup. Prima dată o să-mi o așez. Small cup. Fac și in. Bun. Cam asta este gripul de pe kendama mea. Bun. Hai să mai facem câteva scheme. Acum o să dau un freestyle. O să încerc să dau câteva scheme pe aici. O să încerc să dau un juggle.
Sper că v-a plăcut acest video și vă văd data viitoare. Pa, pa!